Salutată gașca, ce faceți? Eu sunt Raco și astăzi este un episod pot să jucăm cu noul meu caracter. La câțiva. Aici, ok. La cine, nu știu la cine să mai dau. Ok, că l-am scot afară. Păi, și de ce nu pot să start? Ok, hai că am rezolvat într-un final. Cred că era vina ăluia care l-am băgat ultima dată. Vă găși că dacă vreți să jucăm Free Fire împreună, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel și să scrieți în comentariu hashtag Raco Free Fire. Și am să le iau legătura cu voi prin intermediul YouTube și am să jucăm. Am mai jucat cu un abonat, King Mario îl chema. Oh, stai, 2 secunde. Ce? Stai, te rog. Ok, că luăm setul ăsta de arme. Sper numai să mă aud. Ok. Îți mulți aici la mine. Toți îți low. Ok, nu știu de ce am venit. Ok, stai. Ok. Bă, dar de ce nu? Ce? Nu înțeleg ce a fost asta, da. Bă, oricum, nu pot să joc bine că stau gen cu mâna, cu mâinile nu pot să stau ok pe telefon, că nu vreau să stau cu mâinile pe microfon. Ăștia. A, încărcat și arma asta acum. Ok, nu știu ce a fost asta. Ok, hai că am blocat pe ăștia aici. Bă, nu, n-am... Să vezi, eram lângă tine și cum tu ai avut altă armă, am crezut că... Stați, bă. Ok, hai că... Mamă, ce chestii am făcut acum? Nu, ați văzut și voi, da? Deci ați văzut și voi. Unul e low, deci cred că mai are vreo... Bă, ăsta a fost cel mai low dintre toți, că i-am dat cap. Mamă, cum arată ăștia. Mamă, ce skin-uri au ăia doi. Băgați că cam acesta a fost și acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like, de subscribe, iar noi ne vedem la următorul episod.